Salutare toată lumea, eu sunt Teo, bine v-am găsit la un episod. Deci astăzi sunt atât de fericit deoarece, din câte vedeți, sunt chapter 2, l-am bătut pe Serge off camera și a fost și rău, dar și bine. N-am putut să mă abțin, n-aveam ce să fac și am zis să mă joc și am jucat random, adică pac, văd că l-am bătut 2 runde. Și a treia era cu noroc că nu mă bătuse deloc. Și îl bătuse. Din câte vedeți, am cumpărat și niște chestii pe shop. Și m-am cam upgradat eu destul de mult. Nu am făcut nimic altceva. Și am ajuns la, din câte vedeți, Itu. Da. Un boss super greu de bătut pentru mine. Trebuie să mă upgradez super mult. Și să vă arăt echipamentul meu cel nou. Folosesc bandana pentru că este cea mai bună, într-un fel, cască a mea. Că dacă nu o foloseam dacă nu era bună. Aici, din păcate, n-am mai folosit armura legendară, deoarece e mult mai proastă. Și eu am zis să nu o mai folosesc. Aici m-am picat niște nunceaguri epice de la o luptă. Și da, aici folosisem, Steful era cea mai puternică arma mea, dar văd că nunceagurile au fost mult mai puternice. Și mi-a aplicat o Guandao de 519 putere. Pentru mine este mult. Deoarece, da, e destul de OP. Fără mai multă vorbărie, hai să începem un duel. Vom face un duel sau două și după aceea ne vom lupta cu presupusul Itu. Întâmplat 2 minute, 1051 power. Serios. Până vreau să văd naginata mea cât de proastă. Pe ce loc este din ce proastă. Ok, hai să dau și un pic. Văd că nu prea te aperi. Fire Penguin. Deci merge puțin lag. Da, și vreau să vă zic. Am schimbat aplicația cu care filmam. Nu mai folosesc de record, folosesc Mobizen. Pentru mine aplicație mult mai bună, dar pentru că îmi merge mai bine pe telefon, dar în filmare vreau să văd. O să le editez. O să mă uit dacă merge mai bine sau merge la fel de urât. Dacă merge greu, nu este vina mea. Vă spun de acum. M-a bătut prima rundă. Nu știu ce am de nou joc chiar atât de bine azi. Și v-am vrut să vă zic. O să postez. O să încerc să postez multe episoade pe zi, adică 2 sau 3 pe zi. Nu dacă sunt destule, dar fac asta dacă ați vrea și voi, adică e dat. Dar bine îi dădeam la curita aia. Nu. Deci nici nu mai știu cum iese să știu din asta. Nu mai jucat de mult timp. Am aprins aici. Cred că o să scădem într-o fel. Nu știu, folosesc diferite combo-uri. Și voiam neapărat să ajung în capitolul 2, deoarece mie îmi plac super mult armurile și armele. Mai ales armele. Pentru că sunt super OP. Ok. Sper să nu ia 18 sau 19 trofee maxim. Că este super rău. Din câte vedeți, știți că pe în episodul trecut aveam vreo 1300-1200 de trofee
Da, aseară vorbeam cu un băiat și am crescut mai mult. Nu vreau să cumpăr Legion Pack-ul, pack-ul ăsta, pentru că nu l-am cumpărat. Pentru că toate chestiile de aici sunt mai proaste ca ale mele. Nimic nu folosesc de aici. Haide. Adică, cred că toată lumea știe cum se luptă Itu. O să mut în partea de sus de aici. Da, o să facem destul de multe încercări, am filmat de-abia 6 minute și nu o să fac episoade atât de scurte. Maximum cred că o să fac episoade de 20 de minute sau 30. Trebuie să avem mai mulți abonați, la vreo 100 de abonați, cred că o să începem cu live-urile. Deci mie îmi spune acolo defend yourself, ceva de Itu, nu știu, și înseamnă că trebuie să mă apăr de Itu, nu să îl omor. Pentru că am văzut că el își regenerează viața. Deci e super greu. Și am început să lucrez la un intro pentru canal. Please, omule, nu mai da heal. Ești prea puternic deja, mai vrei să mai dai și heal. Cum vrei să ai heal? La bun ca Marcus. Ok. Wow, nu te cred. Nu am consumat cam niciodată atâta viață de când am ajuns în capitolul 2. Deci el e prea bun. Ori este el prea bun, ori am eu echipamentul prea prost. Și vreau să mai zicea, de vreo 2 zile sau o zi, nu, de fapt de vreo 2 zile, lucrez la un intro pentru canal. Nu este un intro prea special, pentru mine doar intro să fie. Și-a dat seama că m-am teleportat. Nu, ricochet. Și el o să facă cel mai probabil ceva. Wow. El zice că o să-și dea seama ce o să faci. Nu. Nu de data asta. Nu mai îmi dai tu. M-am putut și a doua rundă. Cred că episodul ăsta va fi puțin mai scurt, adică vreo 10-15 minute, cel mai probabil. Da, cred că pe Itu o să-l bat cel puțin dacă am 1000 power. Cred că atunci va fi, cred că pe hard maximum. Adică nu știu eu prea bine, pentru că e prima dată când am ajuns la Itu. Pentru că am mai jucat mai multe ori, dar nu jucam eu prea bine și nu eram prea interesat de jocul ăsta. Dar acum sunt mai interesat și îmi place destul de mult. Dacă unii o să spună că jocul este mort și bla bla bla, să nu mai fac. Vezi, nu ți-a mai dat heal? Ba da. Nu poți să dai heal din mers. Să mai și dai în mine. Deci este super OP. Dar eu uneori mai fac episoade mai rar, deoarece mai trebuie să farmez și chestii. Deci, acum mi-aș dori super mult să-mi pice un epic chest. Ar fi de mare folos, doar nu o să pice. Știu, vreau să zic la duel, nu. Cam atât a fost cu episodul ăsta. I-am fost o unitate de like și să vă abonați. Pa, pa!